Cum au ajuns aceste fructe delicioase și ieftine să fie cauza unui masacru de peste 2000 de persoane? Salutare, Fan True Crime, și bine ați venit la Sunday Special, episodul în care eu văd chestii traumatizante pe internet și vin aici să vă traumatizez și pe voi. Astăzi vorbim despre masacrul bananelor. Și nu este o figură de stil. Mă refer efectiv la banane. Bananele pe care le cumpărați voi din magazin se numesc Cavendish. Asta este denumirea lor. Problema este că această banană a fost creată, nu descoperită. Eu vă povestesc despre istoria bananelor și cum au ajuns efectiv să lase oameni fără case, fără familii și cum au avut efectiv o criză de banane prin anii 1900. Bananele descoperite inițial se numeau Gros Michel și ne ducem înapoi prin 1500, când Portugalia a introdus bananele către America de Nord. Pe atunci nu erau cunoscute, nu știa lumea ce sunt. Efectiv, niște fructe lungi, galbene, care sunt cremoase și bune. Câțiva ani mai târziu, un american s-a dus în Jamaica, a văzut aceste banane și efectiv i s-a aprins un beculeț, idee de business. Sunt sigură că americanii vor iubi acest fruct. Și așa bananele au devenit un trend, efectiv ca skinny jeans și acei Balenciaga care arată așa șosete. Ca să înțelegeți, în 1800 s-a făcut o expoziție universală unde acest mare inventator, pe nume am uitat cum îl cheamă, Marele Alexander Bell, cel care a inventat telefonul, a venit să își pună la expoziție această mare invenție și în aceeași expoziție aveam și bananele. Oamenii erau la fel de uimiți de telefon cum erau de banane. Și uite așa, avem efectiv o epidemie de banane prin anii 1800, ca să înțelegeți. Oamenii le mâncau atât de mult încât aruncarea cojilor de banane pe străzi era efectiv interzisă. Puteai să primești o amendă, puteai să ajungi la închisoare dacă aruncai coji de banane pe străzi. Și ca să ajungem la partea importantă a acestei povești, trebuie să înțelegeți că aceste fructe veneau din Jamaica până în New York. Și e un drum destul de lung și această banană, vă zic că am cumpărat-o ieri și deja începe să se ducă din ea. Trebuie mâncată. Ele trebuie mâncate în 3-4 zile, maxim o săptămână, ele s-au stricat. Și ca să le duci dintr-un timp atât de scurt din Jamaica până în New York, trebuie să te grăbești foarte tare. E extrem de scump, să spunem așa, să faci acest proces și să ții în același timp aceste fructe ieftine. Și aici vă introduc psihopatul poveștii, care este o companie întreagă pe nume United Fruit Company. În ziua de astăzi se numește Chiquita. Sunt sigură că o cunoașteți. Este acea companie de banane, cea mai mare din lume. Această companie voia să controleze efectiv tot ceea ce însemna de la culesul bananelor până pusul pe vase în trenuri, până ajunsul din magazine pe mesele oamenilor. Voiau să controleze acest comerț. Și așa, The Fruit Company se fixează pe America Centrală și ajung să intre în aceste țări efectiv cu tancul. Bine, nu exact cu tancul, dar au început să-și facă plantații de banane atât de multe încât au preluat tot ceea ce însemna umanitate. Joburile, magazinele, casele oamenilor, efectiv locuința ta, era controlată de această companie. Porturile, navele, trenurile, șinele de tren ajungeau să construiască mai multe șine de tren doar ca să controleze tot acest comerț, să controleze toată această industrie și să controleze oamenii. Tu dacă locuiai în aceste țări, Guatemala, Costa Rica, Honduras, tu nu aveai nicio șansă decât să fii obligat să lucrezi la aceste joburi, la aceste plantații de banane. Și toate astea doar ca să reușească să ducă aceste fructe foarte sensibile, aceste fructe care se strivejesc efectiv în 2 zile până în New York, bine, New York, în America de Nord. Au început în Guatemala, unde dețineau până și stațiile de radio și serviciul poștal. Au ajuns efectiv să își facă un fel de guvern, ajunseseră până și să preia guvernul. Și când zic lucrul ăsta, mă refer că oamenii mei aveau propria armată. Au ajuns să se extindă în Costa Rica, Honduras, Panama, Columbia. Și cum reușesc ei să facă profit dacă aceste fructe sunt atât de ieftine și trebuie să pună atât de mulți bani în această industrie? Ei bine, să plătească angajații mai nimic. Nici măcar nu erau plătiți bani. Haideți să vă explic. Condițiile în care lucrau erau extrem de dificile. Știu că sunt niște banane, efectiv niște banane, dar ca să ajungă bananele astea să fie transportate până pe mesele voastre, este un proces foarte lung. Oamenii erau expuși la niște pesticide extrem de toxice, se îmbolnăveau foarte mult. Zilele de muncă erau de luni până duminică. Cel puțin 12 ore pe zi. Oamenii mei lucrau 7 zile din 7. Casele lor, da, locuințele lor erau la fel de ținute de aceste companii, ceea ce înseamnă că tot ce se afla în casele lor era controlat de United Fruit Company. Bineînțeles că pe deasupra supervisorii lor erau într-un fel
sau altul constrânși să le lase foarte multe leziuni pe corp în momentul în care oamenii mei erau prea obosiți să mai lucreze. Și cu salariul lor, ei bine, ei nu primeau bani, ei primeau niște vouchere, un fel de bonuri de masă, să vă spun. Aceste vouchere puteau fi folosite doar în magazinele care la fel erau deținute de United Fruit Company. Și vă întrebați, băi, oamenii ăștia nu aveau niște legi, nu știu, cum se numește? Protecția muncitorului? Ceva? Nu aveau ceva? Protecția muncitorului? Nu! Pentru că oamenii mei, efectiv, erau guvernul acestor țări și pentru că ei făceau atât de bine pentru America de Nord, ambasada americană, guvernul american din America de Nord protejau America Centrală și toată această industrie a bananelor pentru că aduceau atât de mulți bani, pentru că aduceau atât de multe beneficii economiei țării. Atât de mult controlau ei economia atâtor țări, încât porecla lor era El Pulpo. Dacă nu știi spaniolă, El Pulpo înseamnă caracatița, pentru că aveau tentaculele peste tot. Trebuie să înțelegeți că au ajuns să dea jos președintele țării din Honduras și să pună un om la conducere care era din compania lor. Și pe lângă asta, bineînțeles că au tăiat și peste 50% din taxele care trebuiau plătite de această companie către guvern. Bine, guvernul din America de Nord. E mai complicată situația, încerc să o simplific, ok? Și uite așa, din 1911, muncitorii care efectiv trăiau de pe o zi pe alta, pentru că acele vouchere nici măcar nu le ajungeau să efectiv să mănânce. Au început să protesteze. Să protesteze pentru condiții mai ușoare de muncă, mai exact, să lucreze 6 zile din 7, nu 7 din 7. Și poate să primească, nu știu, niște bani adevărați. Bineînțeles că această industrie a început să se îngrijoreze puțin pentru că, hei, avem niște oameni aici care efectiv nu vor să lucreze. Avem nevoie de oameni care să lucreze, pentru că noi plătim ca lumea. Și știți voi, ei ne ajută foarte mult în această industrie, pentru că fără ei suntem nimic. Până în 1928 s-au strâns 25.000 de oameni care efectiv protestau pe străzi, în mod pașnic, ok? În mod pașnic protestau pe străzi ca să lucreze 6 zile din 7, să fie plătiți în mod uman și să nu mai fie controlați în felul ăsta. Au zis, băi, nu mai muncim, mai degrabă murim de foame decât să murim din cauza muncii. Muncă la care suntem obligați să mergem și măcar nu avem de ales. Problema este că America Centrală, multe banane, extrem de multe banane. America de Nord, vrem banane, extrem de multe banane. America de Nord protejau aceste țări din America Centrală, această industrie era protejată și atunci în momentul în care cei de la conducere de la The Fruit Company s-au dus la America de Nord, ambasadă, și au zis, hei, avem aici niște oameni care nu vor să lucreze. Fără ei, știți, și-au creat acest protest și nu știu cum să scăpăm de el pentru că avem nevoie să îi exploatăm în continuare. Și știți a ce ne sună nouă? Tot acest protest sună puțin a comunism. Comunism nu se poate. Trimitem acum armata să vă ajutăm. Efectiv, trupe de armată, soldați din America de Nord au fost trimise către America Centrală ca să oprească acest protest. Și vă gândiți, cum au reușit să-l oprească? Cu gaze lacrimogene, cu tone de apă aruncați peste ei? Nu. Nu. Am vrut noi. Avioane, trenuri pline de soldați, soldați puși pe clădiri, efectiv cu mitraliere. Aceste șine de tren erau efectiv peste tot pentru că au fost făcute, construite de această companie ca să facă transportul mai ușor. Ei s-au oprit cu trenul într-o duminică după amiaza, în mijlocul acestui protest, dar pe lângă acest protest erau și oameni de rând care ieșeau de la biserică, s-au uitat la acești oameni și le-au zis, hei, cred că e mai bine să plecați de aici, opriți acest protest. Iar oamenii erau ceva genul, nu, vrem 6 zile din 7 de muncă, nu 7, vă rog foarte mult, mai putem, murim, efectiv murim de foame, murim pe capete din cauza muncii. Iar oamenii ăștia erau ceva de genul, nu plecați? Bine, nicio problemă. Ușile de la tren se deschid, oamenii de pe clădiri cu mitraliere au început să facă un măcel, oameni care au ieșit din biserică, efectiv, oameni de rând, care nici măcar nu erau acolo să protesteze, peste 2000 de oameni au fost lăsați fără suflare în centrul orașului din Columbia. Vreți să știți ce au făcut cu toate aceste corpuri neînsuflețite? Există două opțiuni, nu știm 100%, pentru că, bineînțeles, tot lucrul ăsta a fost ascuns de ochii publicului. Oamenii din America de Nord habar nu aveau că bananele lor ajungeau pe masa lor cu sânge în urmă, știți voi. Da. Prima opțiune este că i-au luat pe sus și i-au aruncat direct în ocean, nepăsându-le de ei. Și a doua opțiune e că i-au îngropat pe toți în aceeași groapă imensă, nepăsându-le de ei, bineînțeles. Armata a luat responsabilitatea a 47 de ucideri. Atât. 47, nicio problemă, un număr foarte mic, da. N-au fost 2000, nu, 47. În 1950 au pornit un război întreg ca să cucerească aceste țări și să facă plantații de banane.
Mii și mii de oameni au fost lăsați fără suflare în procesul acestei cuceriri a bananelor. Nu am găsit numărul exact, dar efectiv în 1954 a urmat războiul civil guatemalez, unde au murit peste 200.000 de oameni. Nu o să vă trec prin război, dar practic industria bananelor, The Fruit Company, United Fruit Company era, da, United Fruit Company a avut un mare impact ca să se ajungă la începerea acestui război, unde din nou 200.000 de oameni care au fost lăsați fără suflare. Asta este și perioada în care din ce în ce mai multe banane erau produse și oamenii nu prea știau cum să le folosească, așa că a început această mare campanie de marketing, efectiv doctori care scriau pagini întregi despre cât de sănătoase sunt bananele, cum ar trebui să le mâncați, carte de bucate, torturi cu banane, banana bread, de fapt cred că banana bread a fost inventat mai încolo, Kellogg's, compania de cereale, care efectiv punea pe fața acestor cutii de cerealele și pe lângă cum poți să mănânci aceste cereale și să adaugi banane deasupra. Din cauza acestor lucruri, voi puneți acum banane peste ovăz. Și bineînțeles, cel mai mare succes din această campanie, Miss Chiquita. Probabil nu ați văzut această reclamă, vă arăt eu acum. Este această domnișorică, această bănănuță, aceste chestii, în fine, foarte sexy, să zicem așa. I'm Chiquita Banana and I've come to say bananas have to ripen in a certain way and when they're flecked with brown. Și toată lumea era efectiv lăsată cu gura căscată la această domnișorică Miss Chiquita. Yay! Și efectiv de acolo s-a preluat numele Miss Chiquita la The Fruit Company, United Fruit Company și oamenii de rând habar nu aveau că bananele acestea au fost aduse în țara lor în modul acesta. Oameni care au murit mii, sute de mii de oameni. Și acum să vă zic o chestie, bananele astea se numesc Cavendish. Astea nu sunt aceleași banane pentru care s-au luptat oamenii în perioada aia, pentru că acest guvern, această companie controla tot. Locuințe, transport, economie, armată, guvern, dar nu puteau controla bolile. Suntem în 1900, nu aveam atât de multă știință avansată în acea perioadă și mai exact au ajuns bananele să aibă boli, cea mai populară fiind boala Panama sau Panama, nu știu cum se zice. O boală care infecta fiecare plantație în parte și se răspândea extrem de repede și până să realizezi că acest bananier a fost infectat de boala Panama, era prea târziu. Uite așa, în anul 1900 aveam o criză de banane. Bine, nu noi, America de Nord. Avea o criză de banane. Efectiv, nu mai puteai găsi banane nicăieri, s-au și creat melodii cu supărarea că nu mai există banane, aceste fructe cremoase. Și United Fruit Company, Chiquita, a început să panicheze. Hei, am stat atâția ani, am călcat pe capete ca să ajungem în punctul ăsta și pe noi ne doboară niște boli, trebuie să găsim alte banane, să le înlocuim. Și uite așa au descoperit această banană inventată în Anglia, care se numește Cavendish. Cealaltă se numea Gros Michel sau Marele Mihai. Ideea este că nu știu dacă știți, dar există mii și mii de tipuri de banane. Există banane albastre, există banane rotunde, mititele, doar că oamenii mei încercau să schimbe bananele Gros Michel de pe piață cu o banană care arată aproape exact la fel sau eventual exact la fel, ca oamenii să nu-și dea seama că s-au schimbat aceste banane. Și efectiv au găsit această banană și le-au înlocuit fără să spună absolut nimănui și nimeni nu s-a prins. Și trebuie să vă zic că bananele Gros Michel aparent sunt mult mai dulci, mult mai delicioase, mult mai cremoase decât bananele astea și astea efectiv au un gust average de banane pe care le știm noi, dar există această banană pe această planetă cu un gust mult mai bun decât cele pe care le aveți voi acum acasă. Dacă le aveți, dacă v-ați făcut cumpărăturile sau dacă vă plac bananele. Încă mai există câteva plantații Gros Michel, doar că ele sunt foarte predispuse acestor boli. Cavendish nu este predispus banana Cavendish nu este predispusă acestei boli și de aia o avem în ziua de astăzi peste tot în magazine și este foarte ieftină pentru că este inventată de ei. Făcută, bine, nu inventată, practic au luat mai multe semințe de la banane și le-au combinat și au ajuns la această banană. Am încercat să văd dacă pot să cumpăr o banană Gros Michel și ziceți-mi, vă rog frumos, de ce o banană, o banană e 2 euro, adică 10 lei, cam așa. 10 lei o banană. Una. Într-o zi, într-o bună zi, doar că nu puteam să le cumpăr decât la pachet și n-am de gând să dau acum 12 euro pe 3 banane, 4-5. Și uite așa bananele au adus războaie, masacre, au călcat pe capete și au dat oameni jos de la putere doar ca să ajungă astăzi în casele noastre, pe masa noastră, să uităm de ele și în 2-3 zile să le transformăm în banana bread. Da, a fost, nu cred că vă puteți da seama cât de entuziasmat am fost să fac acest caz, ok? Am fost foarte intrigată de acest masacru. Mi-am
apărut un videoclip de vreo 2 minute, a fost aniversarea de 85 de ani, am impresia, de la acest masacru. Pe 5 decembrie se face aniversarea. Astăzi este 4 decembrie la mine când filmez eu acest videoclip, deci mă simt foarte entuziasmată, ok? Am înnebunit-o pe Mia toată ziua, că abia aștept să merg acasă și să fac masacrul bananelor. Dar da, atât a fost acest caz. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul masacrul bananelor. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja de el și am stat aici doar pentru fața mea. Vă apreciez din suflet, iar până trauma viitoare, stay safe!